sunt câștigătorii. Nu vine nici de pe barcă. Fiți tu. Hai, oricum, vizică care sunt ăștia 3 câștigători. 34. Le zic eu pe Google. Primii 3. Nu, că trebuie să-i zic eu că Govi e H. Iată primii 3 care urcă sunt câștigători. Viceluată. Incredibil. Incredibilă performanță în not sincron. Deci David. 1, 2, 3. Gata. Deci David. Stinge și nu mai merge cu barca. Bă, să fură barca, mă, omule. Lasă barca, că o să iei 30 de minute, degeaba. Ăsta a furat barca, mă. Cine? Mamă, ce se trage aici? Stai să ia cu eu. Jake, ai văzut că eu am făcut. Hai că vin eu, dar pot să mor eu că